lasă dandy. Toată lumea spune, pe unde trece subsemnatul un haos rămâne. A început ca o glumă, dar acum nu e bună. Tot orașul strigă în cor: hei, cel mai mare, cel mai tare dintre părcălii. Sunt un pop, un factor, un artist, un lumea spune. Maneta pentru oprirea de urgență. În weekend o să-mi vizitez bunicii. Este prima dată când călătoresc singur. Bineînțeles, mama e cam îngrijorată din cauza asta, dar... Petrecere frumoasă, Andy! Mai bine ar fi îngrijorată pentru oamenii din tren. Dacă ar știa ce am plănuit eu. Eu sunt Andy Larkin și sunt un chimiciangarău. Oia, zoda! Neața, te-am speriat? Mă rog, adică bineînțeles că nu. E totul gata pentru operațiunea Stanky? Da, Ai luat tot ce ne trebuie? da, Ai luat și arma secretă? da. Mă, tu nu spui prostii acolo? Doar când repet după tine. Termină cu joaca, hai să mergem. Bine, ne întâlnim... Ne întâlnim în tren. Bun plan. Probabil vă gândiți ce am pus eu la cale. Ei bine, cred că acum vă pot spune. Danny și cu mine vom deturna acest tren. Poate deturna e prea mult spus, dar mă rog, în principiu planul este să facem pe toată lumea să plece astfel încât tot trenul să fie numai al nostru. Planul meu este să evacuăm pe toată lumea. Ai luat mașinăria? E încărcată și gata să emane mirosuri oribile. Începem operațiunea Mirosul. Mă rog, haide, toate-s pregătite, toate ingredientele. Nu știu ce o să credeți voi despre mine, dar eu după ce am mâncat buritul ăla, parcă explodez. Ca să vezi și să nu crezi, bomba lui Andy chiar m-a mirosit. Tu, ce urât, pute! Dar n-am terminat încă. Privește! Deci vrei să joci dur, da? Ești bine? Nu, de fapt... uite, ia uite, fii atent. Eu îi spun paradisul germenilor. Dar tu ce ai, mă? Păi eu am asta. Am asta. Am rinoguglios. E foarte contagioasă, să știi. Vai, îmi pare rău, dar unde sunt manierele mele? Eu sunt Andy. Foarte frumos, rinogugliosa, îmi place. Mi-a venit în minte asta, sau mă rog, multisinuzita. Unul s-a dus, mai sunt doi. De cine să ne ocupăm mai întâi? De Stan și Bram sau de Scripțoraică? Eu zic de Humpty și Dumpty. Hei, băieți, a venit momentul să părăsiți mașina asta. E foarte amuzant. Hai, cărați-vă de aici, copii, nu mă face să mă ridic că nu știu ce vă fac. Deci jucați cărți? Nu, eu îmi câștig existența jucând cărți. Serios? Mă rog, cred că glumește. Nu glumește deloc. E cartofor. De profesie. Vă curăță imediat. Acum cărați-vă până nu vă învârci pe voi. Uneori bat copii din plăcere. Aha, deci îți place competiția, nu? Competiție, ăsta e numele meu mic. Al meu e Tadeus. Pe ce vrei să jucăm, prăpăditule? Îmi pun norocul în mâinile sorții. Învingătorii rămân în vagon. Învin și pleacă la plimbare. Ce jucăm? Prinselea. Asta ar putea dura la infinit. Trebuie să scăpăm de ăștia. N-avem timp de pierdut. Fă gluma numărul 87. 87A sau 87B? B.
B va fi. Ce facem? Hei, jucăm sau vorbim? Hei, hai, lasă-mă înăuntru! Lasă-mă înăuntru! Atenție, pasageri! Se dau hamburger pe gratis la vagonul restaurant. Repet, hamburger pe gratis la vagonul restaurant, în limita stocului disponibil. Scuze-mă. Eu sunt vegetarian. Mai avem și plăcintă pe gratis. Pentru dulciuri am o slăbiciune. Dăm drumul! Bine jucat, Danny! Mulțumesc! Mai avem doar unul de dat afară și trec trenul, este al nostru. E floare la ureche. Vă supărați dacă stau jos? Oh, nu! Îmi place să am companie. Cu minte? Hai, cu minte, băiete! Aceauleu! Mai. Se pare că te înțelegi bine cu Oliver. Nu prea se înțelege el bine cu oricine. Serios? N-aș fi crezut. Ce ai spus? Va trebui să vorbești mai tare. Mi-ar plăcea să-i spun să-și mute fundul din trenul nostru, dar asta ar fi cam nepoliticos. Ia să vedem, vom încerca și asta. Este prima dată cu trenul Javra. Prima dată? Oh, nu, dragă. Ei bine, trebuie să recunosc. Mie mi se face rău în tren. Numai dacă mă gândesc la trenul și îmi vine să vărs. Vai, săracul de tine. Da, și de fapt chiar și acum mi-e cam rău și... poate ați vrea să vă mutați altundeva, poate în alt vagon. Mă rog, nici nu știu cum să vă spun. Prostii. Dacă ți-e rău, cine va avea grijă de tine? Stau aici. A mers prea departe. E momentul pentru arma mea secretă, Voma. Ce este Voma? Păi în magazine se numește porumb, dar seamănă cu Voma. Mă rog, miroase ca... mă rog, și întotdeauna îl iau cu mine așa pentru situații de urgență ca asta. Oh, ți se face rău, dragă? Oh, Doamne, stai să văd dacă am o pungă de plastic pentru tine. Acum e mult mai bine. Oh, mă bucur. Andy a folosit porumb în loc de vomă. Asta ar trebui să o facă pe babă să plece. Bravo, Andy! Probabil că nu mai vreți să stați aici, nu? Voi înțelege dacă vă veți muta în alt vagon. Oh, n-aș putea să te las tocmai acum. Cred că te-ai procopsit cu mine. Ce? Am făcut cea mai bună vomă din cariera mea și tot nu se mută? Ce trebuie să fac ca să plece? Hei, mucosule, ia vino tu! Scuzați-mă, pardon. Loc, faceți-mi loc! Au, băi, ce faci? Cum adică nu aveți hamburger pe gratis? Am auzit. Ai promis plăcintă? O dai, ai înțeles? Întotdeauna am evitat câinii răi și agitați. Vrei să le eliberăm? Cuțu! Pa, băieți! Complet! Când vă voi găsi, băieți, s-a zis Asta cu voi! nu sună prea bine, să știi. Aici! Mă scuzați, ați văzut cumva doi băieți cam așa de înalți care alergau pe aici? Noi doar ne jucam mahjong. Ce-a spus? Vorbește mai tare, fiule! Ați văzut doi băieți pe aici? Nu e nimeni, numai noi trei bunicuțele de aici suntem. Să mă anunțați dacă-i vedeți! Da! Hai, concentrează-te, jucăm mahjong aici. Vă rog, nu, vă rog, baie, o baie.
O după amiază obișnuită de sâmbătă, nu? Ești la mall și deodată un copil vine la tine în chiloței ca să-l duci la baie. Ce oribil! Foarte ciudat. Imaginează-ți să fii tu copilul ăla. Vezi, nu mi-am imaginat că o să beau litri de suc de struguri, că îmi voi rupe pantalonii și că mă voi târî în căutarea unei toalete. Poate că totul mă depășește. Stăteam la mall și nu făceam chiar nimic. Abține-te, doar nu o să faci pe tine. Hei, Andy, ce zici de un burger, cartofi și un suc bun? Ei, o Ha? combinație tare. Merg și eu. Măi, glumețule, mai întâi cumperi combinația asta tare pentru noi, ai înțeles? Da. Cred că ar fi o idee bună să facem asta, știi? Sau mai bine zis, Andy să o facă, da, cred că e o idee. Ce vrei să spui? Ha, bravo, Lici! Perfect! Trebuie să ne iei și nouă niște burgeri, cartofi prăjiți, sucuri, prăjituri sau vei locui în orașul cartofilor în următoarele săptămâni. Tu alegi, ai înțeles? Ei, cum au fost cartofii astăzi? Nu srai! Eu îi vreau prăjiți. Aproape că le simt gustul. Orașul cartofilor. Hei, avem nevoie imediat de burgerii noștri și de celelalte. Sau vrei înainte de cartofi niște cartofi? E o idee tare, cartofi înainte de cartofi. E tare ideea, îmi place. Ce-ați zice dacă v-aș provoca pe amândoi la un test de rezistență? Pumni în ficat? Nu, un test de voință. Să ne lovim cap în cap? Nu, mă refeream la un test de bărbăție. Să tragem un tren cu dinții? Nu, pariez că pot să beau mai multe mostre gratuite la magazin decât voi amândoi. Eu pariez că știi tu, adică n-ai curaj, asta e ideea. Dacă eu beau mai mult, câștig și nu va mai trebui să vă cumpăr mâncare sau cartofi sau, mă rog, ce altceva mai vreți. Ce ziceți? Stai. Dacă bei de 2 ori mai mult, atunci ne băgăm. Este un excelent suc natural de struguri. Savurați-l încet. M-am cam săturat. Poate ar trebui să iau mai încet. Pariez că nu poți termina restul borcanului. Hei, cum ai putut să bei tot sucul? Ești un nesimțit și un egoist. Acum cărați-vă de aici, toți! Hai să plecăm și să căutăm o toaletă. Larkin, sper să explodezi cât de curând. Întrebare. Aveți cumva vreo baie ca să nu explodez? Ești aici până nu te bat la fund! Am văzut clar cum tu m-ai dat jos. El a fost de vină, el a făcut-o. Mă scuzați. Ai noroc pentru că nu mi-ai rupt niciun os. Mamă, dacă nu găsesc o baie o să explodez. O, Doamne. Atenție. Vin. Aha, la o parte. E stricat, băiete. Toate toaletele sunt ori stricate, ori înfundate. Hai, pleacă de aici. E, asta da veste proastă? Încearcă la etajul 3, ia liftul și urcă și fii cu minte. Doamne, trebuie să mă țin, să nu mă gândesc la asta. Haide, ține-te, dansează, așa, numai așa. Îți spun eu, apa venea și venea, atâta apă care curgea. Abă cât de făgăhăie ca lămână, ce vine după Prea mult suc de struguri. Ține-te, dansează! Așa-ți vei păstra pantalonii uscați! Ține-te, Andy! Scuzați-mă, doamnă, am mare nevoie la baie, știți? Tocmai le-am dezinfectat pe tătii. Sunt alunecoase și miros urât. Trebuie să mai aștept 15 minute până îți dau voi înăuntru. 15 ce? Nu, dar nu pot atâta, credeți-mă, nu pot să-mi plin de suc, de struguri, o să explodez. Nu cumva să faci asta, bine? Chiar că n-ar fi, nu. Ferește că sar!
Oh, devine o situație critică. Ține-te, dansează, numai așa îți poți ține pantalonii uscați. Copil nesuferit, nu mă mai urmărești și hărțui. Ce ți-am făcut eu ție? O să am eu grijă să fii dat afară și să nu mă mai urmărești. Nu, nu. Nu. Andy, ce surpriză! Eram cu niște prietene și dădeam fiecărui băiat note de la 1 la 10. Și ce crezi? Ți-am dat 8. Ție ți-am dat 8. Ți-am dat 8. 8. Cum? Stai, bună, Lori. Tocmai probam un costum pentru festivalul de primăvară. Ține-te să nu faci pe tine. Ce-i cu tine? A fost o zi cam trăsnită, mă rog, mă doare burta și... O, Doamne, te doare foarte rău? Bun, bine, să vedem, vrei să stai jos? Nu, știu eu, îți aduc ceva de băut, o băutură mare și rece. Uite, încearcă asta. Este cel mai tare ice tea pe care l-ai băut vreodată. Bea, te va ajuta, o să-ți facă bine. Nu pot să beau, nu. Bine, atunci stai aici, îți aduc altceva. Mă duc să caut un doctor, stai aici, să nu pleci. Nu, stai că trebuie să fac ceva, totuși nu se mai poate. O, Doamne! Ține-te, dansează, numai așa îți poți ține pantalonii uscați. Fac pariu că îți vine să urli ca o hienă, nu-i așa? Trebuie să faci pentru că știu eu că până acum nu ai făcut, nu-i așa? Și tot ce vrei acum este să faci pipi. Lăsați-mă, vă rog. Oh, trebuie să fac, neapărat. Tot sucul ăla de struguri nu mai încape în mine. Hei, uită-te la pantalonii tăi, un mic accident, Andy, nu-i așa? Vă rog, trebuie neapărat să merg la baie. Hei, ascultă aici. Ar trebui să gândesc ca o toaletă. Dacă aș fi toaletă, unde m-aș afla? Nu. Vă rog, baie. Baie, vreau la baie. O, Doamne, am făcut? Ascultă, trebuie să te scoatem urgent de aici. Cred că e o situație de urgență. Mie spui? O să explodez, omule. A luat foc un lift. Probabil că s-a prins un material cret străin și a luat foc. Tot magazinul e evacuat. În plus, principala conductă de apă cred că a explodat. Nu mai e apă în tot magazinul. Liftul? Ăsta și nu mai e nici apă? Nu chiar m-ar păsa, dar caut o baie de câteva ore. Știți, am băut niște suc de struguri și... Mamă. Vă rog. Oh, Doamne! Ce bine este să te simți liber! Doamne! Hei, Larkin, porcule, stingi focul? Ei, vezi unde țintești, omul naturii! Astăzi, la supermarketul din oraș, Andy Larkin este marele erou pentru că a ajutat la stingerea focului care a cuprins principalul lift. Andy a folosit mijloace, să le numim naturale, în ajutorul departamentului de pompieri. Bravo, Andy! Ține-o tot așa!
Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids.